Astăzi, în Biserica Ortodoxă, facem pomenirea Sfinților Mucenici Adrian și Natalia, soția sa, și a Sfântului Mucenic Atic. Sfântul Mucenic Adrian și soția sa Natalia au trăit în timpul persecuțiilor lui Maximian Galeriu în cetatea Nicomidiei. Sfântul Adrian era ofițer de rang înalt în armata imperială, fiind avansat datorită calităților sale, în ciuda vârstei sale de numai 28 de ani. Adrian era păgân și pentru că Maximian a prins într-o zi 23 de creștini ce erau ascunși într-o grotă, a asistat la chinurile lor. Pe când erau trecuți în registrul închisorii, Sfântul i-a întrebat pentru ce rabdă toate chinurile, iar ei au răspuns zicând: pentru ca să dobândim bunătățile cele ce sunt gătite de la Dumnezeu, celor ce pătimesc pentru dânsul, pe care nici auzul nu poate să le audă, nici cuvântul să le povestească. Auzind acestea, Sfântul Adrian l-a primit pe Hristos în suflet și a spus celui ce scria să treacă și numele lui alături de cele ale creștinilor. Mărturisirea Sfântului la început a uimit pe păgâni, crezând că este o glumă, dar înțelegând că mucenicul lui Hristos credea cu adevărat în Domnul, l-au aruncat în temniță. Soția sa, Sfânta Natalia, neștiind la început pentru ce motiv a fost închis soțul său, a venit să-l viziteze și, aflând cele întâmplate, l-a îmbrățișat bucurându-se pentru că ea îl mărturisea deja pe Hristos. Sfântul Adrian, împreună cu ceilalți 23 de creștini, au fost condamnați la moarte, urmând ca sentința să se împlinească a doua zi în fața împăratului. Acesta, după ce a ascultat mărturisirile lor, a hotărât ca toți să fie aruncați în foc. Sfânta Natalia a reușit însă să ia mâna soțului său, ce fusese tăiată de călăi, înainte ca flăcările să o mistuie. Nu după multă vreme, un puternic general al lui Maximian a cerut-o pe sfântă în căsătorie. Natalia, care nu dorea acest lucru, a reușit să fugă din cetate, dar generalul, mâniat și umilit de refuzul ei, a poruncit ostașilor săi să fie prinsă și adusă înapoi. Orgoliul generalului l-a făcut să poruncească trupelor sale să o urmărească chiar și pe mare, însă un vânt foarte puternic a sfărâmat corăbiile urmăritorilor de maluri. După multe alte pătimiri, Sfânta Natalia și-a sfârșit alergarea sa mucenicească în Agriropolis, în apropiere de Bizanț. Moaștele celor doi sfinți au fost păstrate cu cinste la Constantinopol până în anul 1100, când au fost mutate în Belgia, la Gramont, unde se găsesc și astăzi.